Bună dragilor, sunt Andra Mihaela și am revenit cu un nou filmuleț. Am văzut că a prins bine Joseph Banner cu Viața impersonală. Mie una mi-a plăcut foarte mult și am fost curioasă să văd dacă celelalte cărți sunt pe măsura faimoasei cărți Viața impersonală. Așadar, astăzi am decis să vă citesc cartea intitulată Bogăție, scrisă de Joseph Banner. Este o carte scurtă și sper să vă placă. O să vedem la final. Mie una mi s-a părut interesantă și se pare că rezonez cu scrierile lui. Înainte însă de a începe, nu uitați să apăsați butonul de subscribe dacă n-ați făcut-o încă, să dați share și like la final dacă v-a plăcut. Vă aștept și pe grupul privat de Facebook Îndrăznește să crezi tehnicile lui Neville Goddard și ale altor mistici. De asemenea, dacă aveți nevoie de îndrumare, vă aștept la ședințe de mentorat 1 la 1 pe e-mail sau telefonic. Aveți detalii în descriere. Fără să uitați niciodată că puterea stă în voi și că sigur eu doar pot să îndrum, voi trebuie să faceți restul. Să începem. Bogăție. Prefață. Voi, cărora v-am dat din belșug ceea ce lumea numește bogăție, ascultați acest mesaj special al meu pentru voi. Pentru voi. Cine sunteți voi ca să fiți binecuvântați astfel mai presus de frații voștri? Cine sunteți voi ca să vi se acorde un asemenea privilegiu când milioane de semeni de-ai voștri nu au aparent nimic? V-ați pus vreodată această întrebare? Ați răspuns vreodată la ea în mod satisfăcător? Sau poate crezi că tu ai făcut totul, că nu trebuie să mulțumești nimănui pentru aceste așa zise binecuvântări în afară de tine însuți? Crezi că este așa? Hai să vedem. Te-ai întrebat vreodată de ce te-ai născut așa cum te-ai născut, în condițiile speciale care au înconjurat intrarea ta în această viață? Te-ai întrebat vreodată de ce a trebuit să te confrunți cu condițiile particulare care te-au înconjurat și cu care te-ai confruntat pe tot parcursul călătoriei tale în viață? Te-ai întrebat vreodată de ce ai venit echipat cu anumite tendințe, calități și putere ale minții și ale sufletului pe care le aveai, în timp ce frații și surorile tale și chiar părinții tăi erau atât de complet diferiți sau veneau cu mult mai puțin echipați din fericire? Ai ajuns la vreo concluzie satisfăcătoare? Nu? Atunci ascultă. Eu sunt responsabil pentru toate acestea. Eu am făcut totul. Eu am ales aceste condiții în care te-ai născut. Eu am creat fiecare condiție pe care ai întâlnit-o în viață și te-am forțat să treci prin ele și prin orice experiență de orice natură. Eu am fost cel care te-am adus acolo unde te afli astăzi. Tu, de unul singur, nu ai făcut nimic. Acea personalitate pe care o numești tu însuți este doar o automatizare pe care o mișc pentru a se potrivi scopului meu. Capitolul 1. Cine sunt eu? Eu, care vorbesc cu atâta siguranță și autoritate? Fii liniștit și cunoaște. Eu sunt tu, sinele tău adevărat, acea parte mai înaltă, mai pură și mai supranaturală din tine care se trezește în timp ce citești, care stă deoparte, ascultă și judecă și indică adevărul acestor cuvinte conștiinței tale și care încă de la început te-a călăuzit și te-a învățat tot adevărul pe care îl cunoști astăzi. Nu acea personalitate pe care o arăți lumii și care crezi că ești tu însuți. Nu acea mască mândră și egoistă a unui eu care te-a hrănit cu erori în toți acești ani. Pentru că eu sunt sinele tău real,
acel ceva din tine care știi că te-a făcut să fii tot ceea ce ești cu adevărat, care te-a inspirat și te-a avertizat și te-a mustrat și te-a îndemnat și te-a condus mai departe și mai departe în ciuda greutăților, obstacolelor, suferințelor, eșecurilor, până când, într-un mod vag, pe jumătate conștient, ai ajuns să te bazezi pe el, fără să știi cu siguranță de ce. Da, eu sunt acel ceva. Eu sunt acel sine divin din tine care locuiește adânc în personalitatea ta umană, aproape năbușit de ideile sale lumești, de dorințele sale egoiste, de mândria și ambițiile sale prostești, dar care caută mereu, tânjește, se tânguiește să te facă conștient de existența mea, de identitatea mea reală. Da, copilul meu, acel ceva sunt eu. Eu, care de la început am stat aici, înăuntru, așteptând în liniște acest moment. Și totuși, în timp ce așteptai, am fost cu adevărat eu, care te-am ghidat tot timpul, care ți-am pus fiecare gând în minte, care te-am făcut să faci tot ceea ce ai făcut și care am folosit de rezultatul cunoscut de dinainte al fiecărui gând și act, astfel încât, în cele din urmă, să te aduc pe tine și pe ceilalți la o recunoaștere conștientă finală a mea. Și dacă ți-am permis să te hrănești cu aceste idei lumești, să urmezi aceste dorințe egoiste, să te îngrași cu mândrie și chiar să atingi culmea tuturor ambițiilor tale, a fost doar pentru ca tu să înveți deșertăciunea a toate acestea și pentru ca tu să te trezești la conștientizarea faptului că există altceva, ceva ce sufletul tău tânjește să aducă la lumină. Da, te-am binecuvântat dându-ți toate aceste lucruri pe care cândva în trecut le-ai dorit atât de mult încât m-ai forțat să ți le dau. Căci dorința este agentul voinței mele și îți furnizează tot ceea ce dorești, dacă o dorești cu suficientă putere pentru a o constrânge să te servească. Dar s-au dovedit aceste lucruri binecuvântările pe care le credeai și le așteptai? Ai obținut din ele o reală plăcere și inima ta este acum în pace? Dacă nu, de ce? Doar pentru că nu m-ai recunoscut pe mine, sinele tău adevărat, ca fiind cel care ți le dăruiește și nu l-ai folosit deloc în serviciul meu, ci doar pentru a-ți satisface propria plăcere egoistă. Dar eu ți-am permis să te complaci până la refuz în toate aceste bucurii goale, conducându-te chiar de la una la alta, prezentându-ți posibilitatea de a găsi în vreun nou bibelou sau senzație sau realizare sau putere acel ceva la care tânjai, dar pe care din păcate nu l-ai găsit niciodată și nici măcar nu l-ai întrezărit, cu excepția poate când în orele de remușcări și penitență mai profunde te-ai întors de la această lume a eului pe care ai creat-o în jurul tău la idealul dinăuntru și ai simțit vag acolo prezența mea. Ah, copile drag, ți-am dat într-adevăr aceste binecuvântări și sunt binecuvântări reale, căci ele sunt semnul meu special de aprobare față de tine. Dar binecuvântările nu sunt ceea ce crezi tu că sunt. Adevăratele binecuvântări constau în calitățile pe care le-am dezvoltat în tine, în dobândirea acestor bogății, în atenția acestor dorințe, calitățile de hotărâre de a învinge, de perseverența scopului, puterea de a face, capacitatea de a stăpâni orice greșeală și slăbiciune naturală care stau în cale. Toate acestea nu sunt decât diferite faze ale voinței mele, a căror folosire te-am învățat, pentru ca mai târziu să pot manifesta în tine și prin tine, cu acordul tău, voința mea pe căi spirituale,
la fel cum tu ai manifestat-o pe căi lumești. Cu alte cuvinte, toate realizările, fie că e vorba de bani, putere sau faimă, în artă, literatură sau muzică, știință, filozofie sau religie, nu sunt decât un antrenament în utilizarea voinței mele. Și prin urmare, munca, afacerile, știința, religia, artele sau profesiile sunt doar incidente sau mijloacele exterioare pe care le folosesc pentru a dezvolta în tine utilizarea conștientă a voinței mele. Poate că tu crezi că voința ta este cea care acționează astfel, dar atâta timp cât te consideri separat de mine și folosești această voință doar pentru a te mulțumi pe tine însuți, ea este în mod natural voință proprie și de aceea nu-ți aduce niciun bine durabil sau tangibil, ci doar necazuri, nefericire și suferință atunci când noutatea posesiei dispare. Și astfel, bineînțeles, nu mă poți cunoaște și prin urmare nu poți recunoaște că tot ceea ce faci sau ai sau suferi nu este decât rezultatul acțiunii voinței mele, care lucrează astfel în și prin tine pentru a realiza scopul meu. Dar va veni timpul când vei înțelege oarecum acest lucru. De aici și acest mesaj. De aici și această favoare specială pentru tine. Poate că te întrebi de ce eu, Dumnezeu, cel atotputernic, cel atotbun, cel atot înțelept, am făcut o distribuire atât de inegală a binecuvântărilor mele, a substanței mele, a inteligenței mele, a folosirii voinței mele, dând celor puțini un surplus imens, iar celor mulți o lipsă atât de jalnică. Te poți întreba, căci aceasta este problema pe care ți-am dat-o ție și tuturor să o rezolvați. Dar întrucât ți-am permis să rezolv parțial această problemă, chiar dacă nu o cunoști, ți-o voi dezvălui acum prin câteva dintre misterele sale aparente. Capitolul 2. Să știi, copilul meu, că nu dau nimic nimănui dacă nu a meritat acel lucru. Prin câștigat, vreau să spun că a crescut pregătit pentru el, dorindu-l atât de puternic încât, în cele din urmă, el atrage de la mine, sinele său atotputernic și perfect din interior, suficientă forță vitală și energie vitală pentru a constrânge condițiile și circumstanțele să cedeze și alte inteligențe să furnizeze mijloacele și substanța necesare pentru a da formă sau actualitate acelui lucru. Așa se face că la un moment dat în trecut, fie în această viață, fie într-o existență anterioară, ai ajuns în punctul în care ți-am putut inspira ideea de a poseda bogăție. Am putut face acest lucru deoarece crescusei în statura și puterea sufletului, astfel încât venise timpul să trezesc și să dezvolt în tine anumite calități și facultăți ale sufletului tău de care aveam nevoie pentru a le folosi în serviciul meu. Așa că am implantat în mintea ta ideea de a poseda bogăție sau de a avea bogății. Această idee, urmând cursul obișnuit al naturii, în decursul timpului, și-a scos rădăcinile în solul condițiilor lumii. Aceste rădăcini de hotărâre, perseverență, îndrăzneală, acțiune, economisire, văzând doar succesul în față, fără a fi descurajate de obstacole, fără a recunoaște niciodată eșecul, și-au împins nestingherite drumul spre cel mai fertil sol, prin și dincolo de toate obstacolele, adânc în natura pământească. La fel și în același timp, un mic lăstar din idee și-a împins drumul spre lumină
și a început treptat să se arate deasupra suprafeței vieții tale mentale și materiale. Acest lăstar, care era tulpina ideii de bogăție, a crescut repede când a fost odată bine înrădăcinat și a devenit în curând un copac robust cu o întindere largă. Acel copac este manifestarea exterioară a vieții tale de astăzi. Natura și felul copacului este ceea ce este caracterul tău. Frunzele sale sunt banii tăi. Fructele sale reprezintă doar ceea ce a însemnat pentru tine posesia acelor bani. Dacă există putreziciune sau nesiguranță în rădăcină, trunchi sau ramură, aceasta se datorează unei erori, greșeli sau boli undeva în copac, care în cele din urmă îl va distruge dacă nu este remediat sau îndepărtat. Există vreo eroare, greșeală sau boală în copacul tău, copilul meu? Există vreun vierme care își roade drumul în inima lui? Haide să vedem. Să căutăm adânc subsolul de suprafață al condițiilor mondiale, cu sistemul său fin elaborat de metode legitime și cu protecția legii obținută pe cale politică. Să ne uităm sub scoarța egoismului, cu credințele și opiniile sale umane privind drepturile celor puternici. Haide să ne uităm în crăpăturile, în locurile întunecate din viața voastră, care sunt ascunse cu grijă de lume. Haide să ne uităm fără cruțare în toate aceste locuri și să vedem dacă nu cumva există câteva pete putrede. Ai obținut toată această bogăție prin metode absolut onorabile și drepte. O parte din ea a fost obținută prin practici de afaceri ascuțite, da, legitime din punctul de vedere al legii, dar nu și din punctul meu de vedere al sinelui tău adevărat. O parte din ea a fost obținută prin înșelarea prietenilor sau partenerilor. O parte din profitul de pe urma încrederii impuse în tine. O parte prin trecerea prin faliment și soluționarea unui procent din datoriile tale juste. O parte prin călcarea în picioare a sufletelor mai slabe. O parte prin fraudă deliberată. O parte prin orice mijloace care au trezit în tine o voce protestatară și care voce, în momentele de liniște și singurătate, apare mereu pentru a reaminti și acuza? Ah, dragul meu copil, poți spune cu adevărat că niciuna dintre bogățiile pe care le posezi nu este astfel pătată? Da, știu și înțeleg. Și, dragul meu, dacă ai suferit și ai regretat, iar acum cauți să te revanșezi, este pentru că mi-ai ascultat vocea și începi să recunoști și să tânjești după influența mea călăuzitoare în viața ta. Dar dacă negi și declar sus și tare că nimic din cele de mai sus nu se aplică în cazul tău și refuzi în continuare să asculți vocea mea iubitoare din interior, slabă, aproape înnecată de tumultul puternic care se petrece acum în inima ta, să știi, dragul meu, că și tu trebuie să suferi, trebuie să intri într-o viață de suferință, mizerie și tristețe, în care trebuie să te scufund pentru a-ți curăța sufletul de mândria, voința și iubirea de sine care acum te controlează, pentru ca și tu să te trezești la iubirea mea și să înveți astfel să auzi și să cunoști vocea mea, căutând mereu să-ți arăt adevăratea cale a vieții. În ceea ce îi privește pe frații tăi, pe mulți, foarte mulți, nu-i consider încă pregătiți să primească ideea de a dobândi bogăția. În mulți alții, ideea a fost plantată, iar ei simt doar puterea de accelerare a dorinței, agentul meu. Alții sunt forțați de dorință să gândească și să se străduiască și încep să vadă mijloacele de dobândire viitoare. Și încă alții
se află în actul de a produce rezultate tangibile. Cu toții, însă, eu nu fac decât să folosesc ideea de bogăție și putere motrică a dorinței de a o dobândi pentru a dezvolta acele calități sufletești și facultăți mentale care îmi vor permite, în cele din urmă și pe deplin, să aduc în manifestare sinele lor real, Dumnezeu în ei, pentru ca prin ei voința mea să se manifeste pe pământ așa cum este în cer. În ceea ce te privește pe tine, binecuvântatul meu, în care am adus la deplină împlinire ideea mea de bogăție sub formă de bunuri și bani și care în calitate de custode al meu ești acum capabil și gata în mod conștient să cooperezi cu mine în utilizarea ei în slujba mea, atunci când poți fi convins că eu, Dumnezeu, te voi îndruma într-o astfel de utilizare, să știi că în curând, foarte curând, vei deveni conștient că eu sunt în tine și că nu trebuie să te duci în afara oricărei alte autorități pentru a afla acest mare fapt. Căci eu te voi face să știi că eu sunt cel care te conduce și te ghidează și te voi deschide treptat către tine pentru a conștientiza planul și scopul meu pentru utilizarea și distribuirea a tot ceea ce ți-am dat. Tu, care deja mi-ai auzit vocea interioară și cauți să mă satisfaci dând o parte din afacerea ta bisericilor, bibliotecilor, cercetării științifice, carității, lucrărilor de colonizare sau altor întreprinderi, crezând că vocea mea poate fi liniștită în acest fel și că foamea tânără din inima ta poate fi astfel potolită. Să știi că astfel de acte sunt în zadar, căci niciodată nu pot fi satisfăcut astfel. Vocea mea va deveni doar mai insistentă pe măsură ce te vei strădui dând doar o parte din bogăția pe care o deții și care este toată a mea și nimic din ea nu este al tău, într-un astfel de efort de a mă mulțumi. Căci, copilul meu, eu sunt deja mulțumit de tine. Nu ești tu ceea ce te-am făcut. Nu este tot ceea ce ai făcut, ceea ce ți-am permis și chiar te-am determinat să faci. Și dacă ți-am permis să încerci să mă proptești folosindu-te de averea ta în acest mod, este doar pentru că asta a fost tot ce te-am putut face să înțelegi în momentul în care scopul meu a izbucnit în tine. Prin urmare, atunci când în dorința ta de a mă mulțumi, atragi la tine pe mulți care îți cer să dai din abundența ta pentru această sau acea organizație caritabilă, pentru acest sau acel proiect de ajutorare a umanității, iar ceea ce tu numești judecata ta de afaceri îți spune că ceea ce este dat nu va fi folosit în mod corespunzător sau înțelept pentru astfel de scopuri, iar tu nu răspunzi, să știi că și tu ai fost îndemnat astfel să refuzi de către mine, care am ales pentru tine, așa cum am ales pentru tine să dai acelor alte întreprinderi. Și toate acestea pentru împlinirea scopului meu. Căci nu numai că am rezervat această bogăție pe care ți-am dat-o pentru un serviciu special și te-am ales ca agent al meu în distribuirea ei, în modul pe care ți-l voi dezvălui și îl voi dezvălui tuturor la timpul potrivit, dar eu îți pregătesc mintea ta umană pentru ca tu să înțelegi că nu bogăția ta este cea pe care o vreau, ci tu. Vreau să știi că tu și cu mine suntem unul, că eu, sinele tău real, trebuie să conduc acum, că voința proprie și plăcerea proprie trebuie să moară, iar voința și plăcerea mea trebuie să trăiască și să fie în primul rând cu tine de acum înainte. Prin urmare, eu îți pregătesc mintea astfel încât să pot vorbi direct conștiinței tale sufletești din interior și eu îți înviorez inima astfel încât să poți deveni pe deplin conștient de prezența mea în ea. Așadar, dragule, dacă spun că te vreau pe tine, dacă spun că vă vreau pe toți,
inimă, suflet, minte, trup, tot ceea ce sunteți, tot ceea ce aveți, tot ceea ce sperați să fiți sau să aveți vreodată, o spun pentru că îi vreau pe ai mei, pe voi, expresia muritoare a sinelui meu. A sosit momentul în care trebuie să știți că noi suntem unul, că nu există separare, nu există diferențe, doar așa cum credeți voi că există. Prin urmare, tot ceea ce ai sau ești este al meu și a fost întotdeauna al meu și numai al meu. Și acum îmi revendic ceea ce este al meu. Ai mei trebuie să vină la mine. Cererea mea trebuie să o recunoașteți și trebuie să dați înapoi totul, fiecare bănuț, casa, terenurile, titlurile de valoare, afacerile, corpul, intelectul, inima, facultățile, voința, întreaga personalitate, fiecare bun iubit, chiar și cea mai dragă comoară a inimii voastre. Căci nu înainte de a le aduce pe toate și de a le pune la picioarele mele și de a spune poftim, tată, ia totul, ia și folosește-te și lasă-mă doar să te slujesc pe tine. Poruncește și de acum înainte mă voi supune. Nu înainte de a veni astfel în adevărata umilință, cu o dorință la fel de puternică de a-mi da mie, precum cea care te-a împins să obții pentru tine însuți. Nu înainte ca sufletul tău să fie atât de stăpânit de dorința de a mă sluji și de a-și odihni inima obosită în dragostea mea, încât să nu mai poată fi refuzată. Vei putea intra vreodată în împărăția mea. Cu mult timp în urmă, unui alt popor i-am spus, este mai ușor pentru o cămilă să treacă prin urechea unui ac decât pentru un om bogat să intre în împărăția lui Dumnezeu. Acest lucru este la fel de adevărat și astăzi, pentru că cel pe care l-am considerat vrednic să exprime calitățile sufletești pe care eu le exprim acum prin tine, nu se poate umili cu ușurință, nu poate reduce acea personalitate arogantă care atât de mult timp a condus și a domnit, astfel încât să poată trece prin poarta îngustă a abnegației și a renunțării de sine. Cu toate acestea, îți spun că trebuie să ajungi la asta dacă vrei să intri în împărăția mea. Totul este o prostie, spui tu. Nu poți intra în împărăția lui Dumnezeu aici, pe pământ. Chiar dacă ai putea, ar trebui să ți se arate ce valoare practică are o astfel de realizare pentru cineva care are o afacere, o familie și toate asociațiile și responsabilitățile unor interese mari și variate. Să vedem dacă nu este posibil să găsim acea împărăție și să intrăm în ea chiar aici, pe pământ. Capitolul 3. Ascultă și reflectă. Nu cumva cauți fericirea, pacea, sănătatea, dragostea, plinătatea vieții aici pe pământ? Crezi că le vei găsi în lucrurile și practicile lumii? Nu ai învățat zădărnicia acestui lucru? Crezi că poți fi cu adevărat bogat și cu adevărat fericit când milioane de frați ai tăi sunt în sărăcie și mizerie? Nu, copilul meu, nu până când nu te vei fi ridicat deasupra tuturor iluziilor acestei lume a ta, până când nu ți se va fi curățat vederea prin mizerie și suferință, până când nu vei fi simțit sărăcia iubirii, până când nu vei fi flămând după adevărata pâine a vieții și până când nu vei fi gustat din ea, uitând de sine și slujindu-ți frații, cu dreptatea mea ca influență călăuzitoare a vieții tale, vei putea găsi vreodată adevărata fericire, vei găsi acea pace, acea armonie, acea iubire după care tânjește sufletul tău. Dar când vei găsi asta, atunci vei fi intrat cu adevărat în împărăția mea. Eu sunt venit la tine acum pentru a te ajuta să găsești această împărăție, pentru a te face conștient de prezența mea.
Eu, acel ceva din adâncul inimii tale care tânjește după cel mai înalt, după o expresie perfectă, care tânjește după adevăratele bogății ale vieții, pe care acum știi că toți banii din lume nu îl poate furniza. Eu, Dumnezeu, în interiorul tău, îți vorbesc direct din adâncul inimii tale, din împărăția mea de acolo, dând la o parte toată acumularea ta de idei lumești, binefaceri și opinii, și vorbesc direct cu conștiința ta sufletească. Pentru că a sosit momentul în care trebuie să te trezești la misiunea ta divină, la adevăratul scop al venirii tale în această lume, în această viață, în această personalitate, în posesia acestor calități, a acestei abilități, care te-au îndreptățit să fii custodele bogăției pe care ți-am dat-o, dar numai pentru un astfel de scop. A sosit timpul să cunoști acest lucru, să mă cunoști pe mine, cel care în interiorul tău ți-a dat această dorință de bogăție, care ți-a dat puterea de a o dobândi, care ți-a inspirat, impulsionat și ghidat fiecare efort pe care l-ai depus pentru a o obține, și în cele din urmă care îți dă acum dorința de a folosi o parte din ea în serviciul meu. Nu vezi că ceva sunt eu, sinele tău adevărat? Da, Dumnezeu în tine, singurul Dumnezeu pe care îl vei cunoaște vreodată, Dumnezeul care nu numai că locuiește și lucrează astfel în împărăția din interiorul tău, ci și în fiecare frate al tău, fie el înalt sau josnic, bogat sau sărac, înțelept sau ignorant. Dumnezeul care evoluează treptat personalitățile tale umane, cu trupurile, mințile și intelectele lor muritoare, pentru ca în cele din urmă să poată exprima prin tine toate calitățile sale divine, așa cum este în ceruri. Așadar, te-am evoluat și te-am desfășurat pentru ca prin tine să pot găsi o expresie perfectă, așa cum evoluezi trandafirul, mai întâi mugurul, apoi bobul, în cele din urmă îi desfac petalele, pentru ca prin el să pot arăta o parte din parfumul și frumusețea mea perfectă. Dar pe tine te-am ales pentru a fi un lucrător și un expresor conștient alături de mine. Te-am ales pe tine pentru a fi mijlocul prin care eu am să aduc o mare bucurie și fericire în această lume de tristețe, descurajare, nemulțumire și mizerie. Te-am ales să fii calea prin care eu am de gând să revărs multe binecuvântări în inimile și viețile a mii de frați ai tăi. Ai dori să lucrezi astfel cu mine? Copilul meu, nu ți-ar plăcea să fie o astfel de cale pentru a participa la această bucurie și fericire, pentru a deveni un partener cu mine în distribuirea ei, cu mine, propriul tău sine adevărat? Gândește-te ce ar însemna asta. Este posibil? Ai putea fi cu adevărat un participant? Te întrebi? Da, și tot ce trebuie să faci este să te întorci în interiorul tău către mine cu credință și încredere perfectă și să mă lași să-ți arăt calea. Tot ce trebuie este să fii conștient de mine, să locuiești astfel în inima ta, inspirându-ți fiecare gând, cuvânt și acțiune, să nu mai asculți de voința și interesul propriu, ci doar de mine, sinele tău superior, în timp ce îți povestesc planurile mele și îți deschid viziunile minunate despre ceea ce am pregătit pentru tine, dacă tu urmezi cu fidelitate instrucțiunile mele. Ah, copilul meu, dacă ai vrea, dacă ai putea să cunoști gloria care te așteaptă să te conformezi cu acest dor care răsare în inima ta, atunci, într-adevăr, ai fi în rai chiar aici, pe pământ. Și atâta bucurie,
pace și odihnă ar fi ale tale, încât sufletul tău, chiar și acum, la gândul acesta, aproape că sparge limitele în dorința de a fi așa. Atunci viața ar fi un cântec continuu de bucurie, căci soarele iubirii mele ar străluci continuu din inima ta, luminându-te și binecuvântându-te pe tot parcursul drumului. Atunci am pornit cu bucurie în fiecare zi spre afacerea sau sarcina noastră, oricare ar fi ea, tu lăsându-mă pe mine să conduc și tu așteptând fiecare cuvânt al meu, odihnindu-te și având încredere absolută în înțelepciunea și judecata mea, știind că ceea ce facem va fi întotdeauna ceea ce trebuie și că tot ceea ce facem va aduce succes, indiferent de ceea ce întreprindem. Cum ți-ar plăcea să formezi un astfel de parteneriat, copilul meu? Nu ar fi mai bine așa decât să-ți petreci cea mai mare parte a timpului preocupându-te de afaceri sau de investiții sau de ce să faci cu surplusul, veniturile sau profiturile pentru a obține cele mai mari randamente pentru ele, temându-te continuu atunci când ești abordat de prieteni că aceștia încearcă să te bage în vreun plan favorit sau în vreo speculație nechibzuită sau în vreun plan conceput cu viclenie. Capitolul 4. Și acum, copilul meu, ce spui? Ce ai de gând să faci în această privință? Ți-am arătat cine și ce ești, că nu ești nimic, că eu sunt, iar tu nu ești, tu fiind doar una dintre expresiile mele muditoare pe care am adus-o la existență pentru a manifesta pe pământ prin tine unele dintre calitățile mele divine și pentru a aduce bucurie, pace și bunăvoință în inimile multor alte expresii ale mele mai puțin complete. Ți-am arătat toate acestea și s-ar putea să nu crezi, dar asta nu face nicio diferență. Poți crede sau nu, după cum dorești. Dar indiferent ce alegi, să știi că eu sunt cel care aleg, nu tu. Iar dacă nu crezi, este doar pentru că eu nu sunt încă pregătit pentru ca tu să ai această credință, pentru că mai ai încă multe deziluzii, dezamăgiri, dureri de inimă și suferințe prin care trebuie să treci înainte de a putea ajunge la o înțelegere adevărată a semnificației mele. Dar ia aminte, copilul meu, cuvintele pe care le rostesc aici sunt semințe pe care eu le sădesc în inima ta, iar ele vor germina și va veni vremea când adevărul lor va apărea clar înțelegerii tale. Atunci vei ști că eu sunt în tine, că eu sunt tu, că eu, sinele tău adevărat, trebuie și va domni și că tot ceea ce am spus aici va înflori în manifestări reale în viața ta. Tu, cel care înțelegi și a cărei inimă te îndeamnă să intri în parteneriat deplin cu mine. Tu, dragule, îți promit aici, vei lua parte în curând la bucuria cerească care te așteaptă. Între timp, munca ta se află în fața ta. Trebuie să stai liniștit și să înveți, să știi că eu sunt Dumnezeu în tine. Trebuie să studiezi și să meditezi asupra acestei revelații și a celorlalte revelații ale mele. Trebuie să realizezi că eu, Dumnezeu, sunt tot ce există, că ți-am dat totul și că pot lua totul. Trebuie să te obișnuiești cu acest adevăr și să te pregătești să-mi dai totul înapoi pentru a fi folosit în serviciul meu. Dar, dragă copile, atunci când îmi dai totul, nu te teme. Eu, Dumnezeu, nu sunt o persoană exterioară, eu sunt doar sinele tău real, propriul tău adevărat, minunat și perfect sine. Îți cer să nu dai nimănui altcuiva în afară de mine, sinele tău adevărat, și atunci doar pentru ca eu să te pot dirija și îndruma în utilizarea lui. În loc să ții pentru sine,
Acum vei ține pentru mine. În loc să cauți plăcerea ta, acum o vei căuta doar pe a mea. De acum înainte vei rămâne în mine și vei lăsa cuvintele mele să rămână în tine și doar în măsura în care faci acest lucru, poți cere ceea ce dorești și ți se va face. Stai liniștit și cunoaște, eu sunt Dumnezeu. Să știi că eu îți țin în rezervă utilizări minunate pentru bogăția pe care am adus-o în manifestare prin tine, utilizări diferite de toate cele pe care le-am arătat până acum oamenilor. Te pregătesc de mult timp pentru ca tu să poți coopera cu mine în astfel de utilizări. Cum ai dori să vezi omenirea, frații tăi, mulți dintre ei, mii de mii, sute de mii, treziți la viață așa cum ai fost tu trezit prin realizarea prezenței mele interioare? Cum ai vrea să-i vezi treziți la conștiința posedării unor calități și puteri similare cu cele pe care le posezi tu și care, cu mine care să le ghidez și să le dirigez utilizarea, îi vor ridica pe ei și pe tine la înălțimi pe care mințile voastre umane nu le pot concepe acum? Cum ai vrea să-i vezi pe cei care sunt la pământ, pe cei care nu reușesc, pe cei descurajați, pe cei nemulțumiți, pe cei slabi, pe cei bolnavi, pe toți treziți la moștenirea lor divină, la cunoașterea faptului că tot ceea ce am eu, Tatăl, este al lor și că fiecăruia și tuturor li se poate arăta cum să obțină, tuturor celor care vor să știe și cer să li se arate. Cum ți-ar plăcea să trăiești într-o comunitate, într-o lume în care toți ar fi la fel de presați de cele mai înalte calități și putere ale mele, în care fiecare ar căuta să elimine astfel personalitatea sa, cu toate ideile, credințele și opiniile sale egoiste, limitate, pe care le poate exprima viața mea perfectă? Nu ar fi aceasta o lume frumoasă? Nu ar fi aceasta adevăratul rai? Dragă copile, asta este ceea ce se va manifesta. Vine în ciuda tuturor aparențelor contrare. Realizarea acestui rai a ajuns deja la mulți. Va veni în curând la mulți alții, iar mai târziu la toți, pe măsură ce puterea mea de înviorare va fi adusă la ei, așa cum a fost adusă acum la tine și care trebuie să vină mai întâi din exterior înainte de a se manifesta în interior. Dacă dorești să grăbești venirea ei, dragă copile, îți ofer acest privilegiu. Dacă vrei să ajuți să faci posibil ca mii și mii de frați ai tăi să poată intra în marea trezire, să poată intra în posesia calităților și puterilor mele divine, atunci, dragule, întoarce-te în lăuntrul meu și caută cu seriozitate să-mi cunoști scopul. Roagă-te neîncetat până când îți voi dezvălui totul, binecuvântatul meu. Cere și vei primi, caută și vei găsi, bate la ușă și ți se va deschide. Dragilor, aceasta a fost minunata, profunda, spirituala carte Bogăția. Poate că nu este ceea ce vă așteptați, poate că vă așteptați să fie niște metode clare prin care să atragi bogăția, dar Joseph Banner vine cu o înțelepciune și cu o profunzime pe care puțini autori o au din punctul meu de vedere și care ne spune secretul bogăției sufletești, trupești, bogăției supreme, și anume întoarcerea la sinele nostru real, care este Dumnezeu și care se află în interiorul nostru. Sper să vă fie de folos și până la următorul filmuleț, dragilor, să avem cu toții pace în suflet.